ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 23 august 2012, aici la ufxmarkets.com. Bursele de valori din SUA au închis ziua de tranzacționare aproape fără modificări după întâlnirea CFPD. Procesul verbal al întâlnirii a arătat că Banca Federală este pregătită să treacă la acțiune și au fost discutate mai multe instrumente de politică economică. S&P 500 a crescut cu 0,02%, Nasdaq cu 0,21% și Dow Jones a scăzut cu 0,23%. S&P este bullish între 1410 și 1415, iar dacă trece de 1415 ar putea crește la cea mai mare valoare din ultimele 5 luni. Nasdaq rămâne bullish, cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de 2760. Dolarul american s-a depreciat față de cele mai multe valute, după ce oficialii și-au exprimat dorința în cadrul întâlnirii CFPD de a adopta măsuri de stimulare economică dacă acestea se dovedesc necesare. Numărul cererilor inițiale pentru șomaj este estimat la 365K față de valoarea anterioară de 366K. Vânzările de case noi sunt estimate la 363K față de valoarea anterioară de 350K. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 1%, închizând la 1653 dolari per uncie după publicarea raportului CFPD. Metalul prețios rămâne într-o puternică tendință ascendentă cu o țintă de 1670, dar un retracement la nivelul de suport de 1640 este de asemenea posibil. Țițeiul a crescut cu 0,4%, ajungând la 97,05 dolari per baril. Tendința rămâne bullish, cât timp este tranzacționat peste nivelul de 96 de dolari și nu se așteaptă modificarea acestei tendințe. Euro s-a apreciat față de dolar și a ajuns la cea mai mare valoare din ultimele 6 săptămâni, după ce întâlnirea CFPD a lansat îngrijorări din cauza posibililor măsuri de stimulare economică, destabilizând astfel dolarul. Prim-ministrul Greciei, Samaras, a afirmat că guvernul său este hotărât să îndeplinească toate condițiile pentru ca țara să depășească criza datoriilor suverane. Cel mai probabil, euro-dolar va continua să crească înspre nivelul de rezistență de 1,27. Euro ultima valoare 1,2540. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar în urma întâlnirii CFPD. Perechea a străpuns culoarul cuprins între 1,5470 și 1,5770 și tendința este bullish, cu o țintă de 1,6250. Lira sterlină ultima valoare 1,5880. Dolarul canadian s-a depreciat față de majoritatea valutelor după un declin al vânzărilor cu amănuntul cu 0,4% față de estimările de 0,3%. Tendința pe termen lung pentru dolar canadian este în scădere cu o țintă de 0,97. Perechea are un puternic prag de rezistență la 1, iar dacă acesta nu este străpuns, tendința va rămâne bearish. Ultima valoare 0,9905. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.